Băsescu a pășit către tribună vizibil emoționată. Cu discursul pregătit de acasă, mezina familiei prezidențiale a început să le vorbească studenților despre pactul pe educație. Dragi colegi, am crescut cu toți într-o perioadă în care am auzit pretutindeni vorbindu-se despre proiecte pentru viitor. Dar emoțiile au fost puternice și Elena Băsescu a pierdut șirul cuvintelor. S-a încurcat odată. Sunt însă încrezătoare în forța generației noastre și doresc ca noi să devenim un rezervor de resurse. S-a încurcat a doua oară. Pactul Național pentru Educație, un document cu o însemnătate istorică aparte, care trasează politici în domeniul cercetării și educației. Depolitizarea acestui sistem sensibil, depolitizarea acestui domeniu sensibil. În cele din urmă, discursul se încheie în aplauzele colegilor. De când dorește să devină om politic în PDL, tânăra s-a remarcat și prin neglijențele gramaticale cu care își punctează intervențiile. Poți să ai și eșecuri, poți să ai și succesuri. Poți să ai și eșecuri, poți să ai și succesuri. Poți să fie oameni care nu vor să vorbesc cu tine. Poți să fie oameni care nu vor să vorbesc cu tine.